a structurilor subordonate Diviziei 2 Infanterie Jetica. În același timp, cu consolidarea structurii proprii, Centrul 83 Mentenanță a înființat 3 secții de mentenanță echipamente militare subordonate cu statut de unitate astfel. Pe 1 decembrie 2010, secția 168 Mentenanță echipamente militare dispusă în garnizoana Constanța, destinată să execute activități de mentenanță a echipamentelor militare în sprijinul brigăzii 9 mecanizate. Tot pe 1 decembrie 2010, secția 198 Mentenanță echipamente militare dispusă în garnizoana Iași, având ca misiune executarea activităților de mentenanță în sprijinul brigăzii 15 mecanizată. Pe 1 ianuarie 2011, secția 469 Mentenanță echipamente militare dispusă în garnizoana Focșani, destinată să execute activități de mentenanță în sprijinul brigăzii 282 Infanterie mecanizată. Începând cu 1 iulie 2011, unitatea a început activitatea de mentenanță a echipamentelor din înzestrarea structurilor subordonate Diviziei 2 Infanterie Jetica. La propunerea Comisiei de Heraldică și denumirea Ministerului Apărării Naționale, pe data de 26 noiembrie 2012, Ministrul Apărării Naționale a aprobat denumirea onorifică Est în semnul heraldic, ecusoanele, fanionul și steagul de identificare ale Centrului 83 Mentenanță. Pentru îndeplinirea ireproșabilă a misiunilor și obținerea de rezultate meritorii în procesul instruirii, șeful statului major al Forțelor Terestre a conferit Centrului 83 Mentenanță emblema de onoare a Forțelor Terestre. Luna trecută, centrul a preluat secția 116 Mentenanță echipamente militare dispusă în garnizoana Craiova, iar în această lună va prelua secția 229 Mentenanță echipamente militare dispusă în garnizoana Brașov. Domnule general major, Centrul 83 Mentenanță Est este gata pentru începerea ceremonialului militar de acordare a drapelului de luptă și aniversării a 5 ani de la înființare. Sunt comandantul centrului, colonelul Buta.
parte! Se oficiază serviciul religios pentru sfințirea drapelului de luptă. Pentru oficierea serviciului religios, descoperiți! Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Pace Domnului să ne rugăm. Pentru pace de sus, pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Pentru un alt preasfințitul părintele nostru Ioachim, arhiepiscopul romanului și vacăului, pentru cinstita preoțime și cea întru Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul, Domnului să ne rugăm. Pentru poporul român cel binecredincios de pretutindeni, pentru cărmuitorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor, pentru iubitoarea de Hristos armată, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să binecuvânteze acest drapel militar cu binecuvântarea ce pască, și să-l facă înfricoșător tuturor vrăjmașilor noștri, Domnului să ne rugăm. Pentru ca armatei sale cele credincioase ce va purta drapelul acesta și va primi la el, să-i dea cu milostivire îndrăzneală, putere și tărie spre sfărâmare și călcarea tăriei celor ce ne vălesc asupra noastră, Domnului să ne rugăm. Și să dăruiască robilor săi pace și întărire, grabnică izbăvire de toate primejile și nevoile și de cursele vrăjmașilor, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să dea armatei noastre creștine putere, tărie necovârșită și viitoare, bărbăție cu vitejie spre risipirea vrăjmașilor noștri, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să izbăvească pe credincioși și să-i rob devenirea asupra lor a celor de alt neam, de toți cei care voiesc războiul de nevălirile vrăjmașilor și să păzească în pace biserica și pe poporul său, dăruindele lor, biruința asupra vrăjmașilor, Domnului să ne rugăm. Și a întărit pe poporul lui Israel asupra lui Amalec și lui Iosua, a lui Navi, celui ce se lupta, i-a îngăduit oprirea soarelui pentru dobândirea biruinței. Tu și acum auzi-ne pe noi care ne rugăm ție pentru ostașii aceștia care s-au adunat aici. Binecuvintează-i și întărește. Dă-le lor inimă îndrăzneață asupra potrivnicilor și trimite-le îngeri luminat, iar vrăjmașilor înger înfricoșător și îngrozitor, care să-i oprească, să-i alunge și să le slăbească inima și îndrăzneala să o întoarcă în fugă. Și îndepărtează de la robii tăi care ies acum la luptă și de la noi toți toată foamea și bolima și ne izbăvește de foc, de sabie, de năvălirea vrăjmașilor și de toată asuprirea potrivnicilor. Fii împreună călător cu ei, dă-le lor toate cererile cele către mântuire. Învață-i și înțelepțește, mântuiește-i, apără-i și-i păzește, curățește-i și-i umple de toată bucuria cea duhovnicească. Fii ocrotitor și izbăvitor sufletelor și trupurilor lor și ca un bun, îndurat și iubitor de oameni, dă-le iertarea păcatelor în ziua judecății. Miluiește pe dânsii și pe noi și ne binecuvintează pe toți în toate zilele vieții noastre, ca dobândind de la tine ajutor, ocrotire și izbăvire, întotdeauna să-ți înălțăm slavă și mulțumire, că tu ești nădejdea și întărirea poporului tău și ție slavă înălțăm cu unul născut Fiul tău și cu prea sfântul și bunul și de viață Făcătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Poporul tău și binecuvintează-n moștenire.
și cu crucea ta pățește pe poporul tău. Se binecuvintează, se sfințește acest drapel militar într-o putere și întărire armatei noastre creștine și spre biruința asupra tuturor vrăjmașilor, prin stropirea cu această apă sfințită, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Primește drapelul acesta care este sfințit cu cerească binecuvântare, spre a fi înfricoșător și înspăimântător vrăjmașilor, să-ți dea Domnul har cu bărbăție să treci cu el nevătămat prin oastea potrivnicilor, spre slava preasfântului său nume, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Binecuvântarea Domnului să fie asupra voastră a tuturor, să vă îmbărbătați, să vă întărească inima voastră și să nădăjduiți spre Domnul, că aceasta va birui pe vrăjmașii noștri. Amin. Înțelepciune. Binecuvintează. Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, pentru ale Sfinților, lăudaților, apostoli, pentru ale Sfântului Mare Mucenic Gheorghe, ocrotutorul armatei și pentru tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Pentru rugăciune Sfinților Părinților Cuștri, Doamne Iisus Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește și ne mântuiește pe noi. Amin. Centru dreți, acoperiți! Decret privind acordarea drapelului de luptă Centrului 83 Mentenanță Est al bazei 3 logistică Zargedama. În temeiul prevederilor articolului 92 și ale articolului 100 aliniatul 1 din Constituția României Republicată, precum și ale articolului 1 din legea numărul 34 pe 1995 privind acordarea drapelului de luptă marilor unități și unităților militare, având în vedere propunerea Ministrului Apărării Naționale, președintele României decretează. Articol unic. Se acordă drapelul de luptă Centrului 83 Mentenanță Est al bazei 3 logistică Zargidaba. Semnează președintele României Klaus Werner Iohannis. Centru dreți. Domnule colonel, vă înmânez drapelul de luptă al Centrului 83 Mentenanță Est. Servesc patria! Gardă înainte! Marș! Gura dreapta, marș! Gardă... Hai! Rostiți după mine! Jur! Jur! Să păstrez ca pe lumina ochilor? Să păstrez ca pe lumina ochilor! Drapelul de luptă tricolor! Drapelul de luptă tricolor! Simbol al unității? Simbol al unității! Suveranității și independenței naționale? Suveranității și independenței naționale! Al onoarei? Al onoarei! Viteziei și gloriei militare? Viteziei și gloriei militare! A poporului român? A poporului român! Al tradițiilor eroice străbune? Al tradițiilor eroice străbune! Și al patriei mele? Și al patriei mele! România! România! Gardă drapelului! Înainte! Mars!
Gardă înainte! Marș! Da, marș! Domnule primar, domnule vicepreședinte al Consiliului Județean, domnilor generali, preacucernici părinți, stimați invitați, dragi camarazi, îmi face o deosebită plăcere să fiu alături astăzi de dumneavoastră la acest eveniment cu o încărcătură simbolică atât de deosebită. Și asta pentru că astăzi este o zi cu dublă semnificație în viața dumneavoastră de militari. Aniversarea a 5 ani de la înființarea Centrului 83 Mentenanță Est și acordarea acestei structuri prin decret prezidențial a drapelului de luptă. În decursul existenței sale, structura aflată astăzi în subordinea bazei 3 logistice Zargidava s-a remarcat prin consecvență în executarea misiunilor specifice, iar valorificarea experienței pozitive și-a pus amprenta pe evoluția acestei structuri militare, conferind acesteia valențe de modernitate, profesionalism și dinamism. Dragi camarazi, din cele mai vechi timpuri, drapelul de luptă a constituit simbolul onoarei, vitejiei și gloriei militare, reamintind fiecărui militar, fiecărui cetățean, tradițiile glorioase ale poporului român, precum și datoria sacră de a servi cu credință patria, de a apăra cu bărbăție și credință, chiar cu prețul vieții, pământul strămoșesc. Iată de ce, în fața Sfântului Simbol, să privim încă o dată, acum, la ceas de sărbătoare, drapelul de luptă tricolor, aureolat de jertfa supremă a identității neamului românesc și să ne amintim că el reprezintă puterea și mărirea neamului românesc. Nu pot să închei această alocuțiune fără a reaminti cuvintele marelui domnitor Alexandru Ioan Cuza, care, în cadrul unui ceremonial înălțător, asemănător celui pe care îl desfășurăm astăzi, la 1 septembrie 1862, pe platoul de la Cotroceni, conferind primele drapele de luptă unităților militare ale armatei române, spunea, citez, primind steagurile cele noi, aduceți-vă pururea aminte că vă încredințez onoarea țării. Steagul e România. Acest pământ binecuvântat al patriei, stropit cu sângele străbunilor noștri și îmbelșugat cu sudoarele muncitorului. El este familia, ogorul fiecăruia, casa în care s-au născut părinții și unde se vor naște copiii voștri. Steagul este încă simbolul devotamentului, credinței, ordinei și al disciplinei ce reprezintă oasta. Steagul e totodată trecutul, prezentul și viitorul țării. Întreaga istorie a României. Într-un cuvânt, steagul reprezintă toate datoriile și toate virtuțile militare care se cuprind în acele două cuvinte săpate pe vulturii români. Onoare și patrie. Să trăiască România. Vă felicit cu ocazia primirii drapelului de luptă. Am onoarea să vă salut. Adresăm invitația de a lua cuvântul domnului Ioan Vlad Angheluță, prefectul județului Neamț. Domnilor generali, preacucerniți preoți, domnule vicepreședinte al Consiliului Județean, domnule primar, onorați invitați, stimate cadre militare, stimați cetățeni ai municipiului Roman, dați-mi voie astăzi ca împreună cu dumneavoastră să-mi exprim emoția la un moment de o importanță crucială pentru garnizoana Roman și pentru comunitatea municipiului Roman. Primirea drapelului de luptă în fața atâtor cetățeni din municipiu ne dă încă o dată exemplu de ce înseamnă rigoarea militară și de ce, de câte ori avem momente de criză, ne mai dorim și în viața civilă.
Felicit militarii garnizoanei Roman și le doresc din suflet multă putere de muncă. Îi felicit pentru faptul că și-au ales o meserie grea, cu multe privațiuni, că de multe ori nu sunt alături de familie și sunt la exerciții. Și în continuare îmi exprim din partea Guvernului României, al cărui reprezentant sunt, sprijinul. Suntem într-un context geopolitic complicat. Și în acest context, factorii politici administrativi din România au găsit puterea ca pe viitor pentru armata română să se aloce suficiente fonduri ca nația română să fie în siguranță. Profit de această ocazie pentru că suntem la o manifestare cu dublă semnificație. 5 ani de la înființare, primirea drapelului de luptă, dar să nu uităm că astăzi, 1 octombrie, mă scuzați, este totodată și Ziua Internațională a Persoanelor Vârstnice și dați-mi voie pe această cale să felicit toți veteranii de război, cadrele militare în rezervă și în retragere, precum și seniorii municipiului Roman care au clădit acest oraș pentru noi și pentru înaintașii noștri. Vă felicit cu ocazia primirii drapelului de luptă și vă doresc mult succes în continuare. Mulțumesc! Adresăm invitația să ia cuvântul domnului Dan Manoliu, vicepreședinte al Consiliului Județean Neamț. Domnule prefect, domnule primar, domnule comandant, domnilor general, preasfințiți părinți, domnilor invitați, ofițeri, suboficeri, militari, dragi cetățeni ai Romanului. Trăim într-adevăr astăzi o clipă emoționantă, emoționantă pentru toți. Pentru cei mai în vârstă ne aducem aminte de perioada când, la rândul nostru, am depus un jurământ pentru țară pe acest drapel. Totodată trăim un moment în care militarii centrului de mentenanță și-au reîntregit identitatea și legitimitatea. Și-au reîntregit printr-un simbol, un simbol a unei cauze pentru care au jurat, cauza fiind țara, națiunea și România. De aceea vreau să urez tuturor multă sănătate, militarilor să-și apere simbolul cu sacrificiul vieții dacă va fi nevoie, le urez lor, familiilor lor, multă sănătate, Dumnezeu să-i aibă în pază, și totodată urez și eu, alături de ceilalți, pensionarilor, veteranilor, cadrelor în rezervă, un sincer la mulți ani, multă sănătate și Dumnezeu să aibă în pază. Încă o dată, nu uitați că aveți un simbol în primire, steagul de luptă pentru care ați jurat și pe care trebuie să-l apărați. Vă urez mult succes în continuare! Adresăm invitația să ia cuvântul preacucernicului părinte Dragoș Munteanu, protoierev de Roman. Distinși domn general, domnilor coloneli, distinși oficialități centrale și județene, domnule primar al municipiului Roman, preacucernici părinți, iubiți romașcani, bravi ostași, această zi de 1 octombrie este un moment de recunoaștere și de îndatorire, totodată, dacă putem să spune, a militarilor din acest complex de mentenanță, 83 Est. Totodată, ziua de 1 octombrie este un moment de bucurie, un moment de mândrie și de liniște pentru romașcanii prezenți la acest moment deosebit, dar ziua de 1 octombrie este și un popas duhovnicesc. Astăzi, 1 octombrie, Biserica Ortodoxă aduce spre cinstire marele praznic împărătesc al acoperământului Maicii Domnului, sărbătoare care aduce aminte de un eveniment care s-a desfășurat în anul 911 în Constantinopol, în timpul domniei împăratului creștin Leon cel Înțelept. Iată, ni se spune nouă într-o istorisire că în lipsa dreptului împărat,
Cei care erau împotriva creștinismului au înconjurat zidurile cetății pentru a cuceri și a omorât pe toți cei care erau în acea cetate. Locuitorii de frică s-au retras cu toții într-o biserică cu hramul Maicii Domnului și se rugau acestea pentru a fi protejați și a fi păziți de răul cel ce avea să vină asupra lor. În acel moment, în timpul rugăciunii, ne spune nouă Sfântul Andrei cel Nebun după Hristos că a văzut pe însăși Maica Domnului, împărăteasa cerului, care stătea deasupra tuturor ca o mamă bună și o ocrotea cu omoforul ei pe toți cei care erau prezenți și se rugau pentru Maica Domnului. Iată o bucățică din acel omofor, este și acest simbol care astăzi v-a fost oferit, domnule colonel. Drapelul de luptă. Acesta, în timp de pace, reamintește tuturor soldaților de istoria dârză a poporului român. Dar tot acest drapel, în timp de război, se transformă în crucea lui Moise cu șarpele de aramă, la care, dacă te uiți, e smuls din brațele morții și ți este redată puterea de a lupta mai departe. Nu putem să trecem cu vederea frumusețea acestui simbol, acestui tricolor care astăzi a fost dăruit acestui comandament. Vedem că este cusut și înfrumusețat cu franjuri cusute în fir de aur. Aceleași franjuri se regăsesc și pe epitrafirul preoțesc. Dacă pe epitrafirul preoțesc acele franjuri arată numărul sufletelor date nouă spre păstorire preoților, franjurile de pe drapelul de luptă pe care îl vedem simbolizează numărul oamenilor, al ostașilor, a eroilor care la îndemnul comandantului lor pleacă spre jertfa supremă. Știm cu toții că după primirea acestui simbol, acestui drapel de luptă, este strașnic păzit cum se vede. Și în biroul comandantului va sta tot timpul sub sigiliu. Dar vă rugăm, domnule comandant, ca în ceara folosită la a sigila acel drapel, să folosiți și următoarele ingrediente. Credința în Dumnezeu, dragostea față de patrie și față de aproape. Nu în ultimul rând, la acest moment deosebit din viața unității dumneavoastră, ca reprezentant al înalt preasfințitului Părintele nostru Ioachim, Arhiepiscopul Romanului și Bacăului. Vă doresc la mulți ani, sănătate și împlinirea tuturor celor necesare. Dumnezeu să binecuvinteze armata. Adresăm invitația să ia cuvântul domnului Dan Laurențiu Leoreanu, primarul municipiului Roman. Domnule general major doctor Lucian Foca, comandant al diviziei Getica, domnilor generali, domnule colonel Ioan Lachman, comandant al bazei logistice Zargidava, domnule colonel Ioan Buta, comandant al centrului 83 mentenanță Est, domnilor colonei, domnilor ofițeri, subofițeri și maestri militari, bravi ostași, preacucernici părinți, stimați invitați, dragi prieteni romașcani, suntem într-o zi frumoasă de toamnă în care sărbătorim evenimente deosebite. Astăzi avem una din cele mai frumoase și mai puternice sărbători creștine, acoperământul Maicii Domnului, și ne rugăm cu smerenie să fim umbriți de atotputernicul său acoperământ. Să avem liniște, pace și sănătate și să se roage pentru municipiul Roman, pentru romașcani, pentru armata română. Astăzi este ziua medicului și ne rugăm pentru sănătatea lor, pentru a putea avea grijă de noi, tuturor celor care lucrează în sistemul sanitar. Astăzi este ziua internațională a muzicii, inițiativă a ilustrului discipol al lui George Enescu, Yehudi Menuhin. Limbajul internațional care face să aducă liniște și pace. Dar, de asemenea, astăzi este și ziua internațională a vârstnicului. Și cu această ocazie urez tuturor seniorilor din municipiul Roman, tuturor rezerviștilor, veteranilor, tuturor celor care și-au adus contribuția de-a lungul timpului
pentru ca acest oraș, acest județ, această regiune și această țară să crească etapă de etapă. Și astăzi, iată, în liniște și pace, să putem asista la astfel de evenimente care ne înalță spiritual. De asemenea, astăzi se împlinesc 5 ani de la înființarea Centrului 83 Mentenanță Est și le urez la mulți ani tuturor lucrătorilor din această unitate, cu liniște și cu pace, cu mult succes în carieră. Dar evenimentul care astăzi ne-a adunat pe toți, unindu-te în emoții, în spirit, în credință, este înmânarea drapelului de luptă, care de asemenea umbrește precum omoforul Maicii Domnului Centrul 84 Mentenanță Est. Este un eveniment plin de glorie, de simbol al vitejiei, al credinței și al onoarei, dar în același timp și o responsabilitate. Pentru că dacă muzica este limbajul internațional care aduce liniștea și pacea în suflet, atunci când armele zângănesc, viorile tac. Iar atunci trebuie să fim pregătiți, așa cum am fost mereu de-a lungul istoriei noastre, a ne apăra țara, cetățenii, râul, ramul, cum spunea poetul. Și atunci astăzi, asistând la un eveniment unic în viața Centrului 83 Mentenanță Est, nu putem decât să ne plecăm cu evlavie, cu smerenie, cu respect, fruntea în fața drapelului, să privim spre el ca un element de unitate care adună și dă energie ostașilor și în același timp înfricoșător pentru dușmanii care vor, într-un fel sau altul, să atenteze la bunul mers din țara noastră. Vreau în același timp să vă felicit aici în centrul orașului, sub statuia voievodului Roman Mușat, întemeitorul acestei urbe, să vă urez sănătate și putere, să fiți mereu demni de a fi sub acest drapel, să-l slujiți cu dragoste și acest sentiment și emoție pe care cu toții astăzi le-am trăit să ne însoțească mereu, iar această unitate din exemplu armatei să se regăsească în întreaga noastră comunitate. Sănătate, bucurie, vă respect, vă iubesc și am onoarea să vă salut. Cu ocazia înmânării drapelului de luptă și aniversării a 5 ani de la înființarea unității, în semn de apreciere și respect, domnul general major dr. Petrică Lucian Foca, comandantul Diviziei 2 Infanterie Egetica, înmânează diplome de merit următorilor militari din cadrul Centrului 83 Mentenanță Est. Domnului colonel inginer Ioan Buta. Patria. Domnului locotenent colonel inginer Ion Grăjdeanu. Domnului plutonier major Gabriel Bostan. Domnului maestru militar clasa 1 Dănuț Groza. Domnului maestru militar clasa 4 Petru Constantin Bălici. Domnului fruntaș Cătălin Florin Andrieș. Președintelui Consiliului Județean Neamț, domnul Constantin Iacoban. Primarului municipiului Roman, domnul Dan Laurențiu Leoreanu. Înalt preasfinției sale Ioachim, arhiepiscop al Arhiepiscopiei Romanului și Bacăului. Comandantului Diviziei 2 Infanterie Egetica, generalul major dr. Petrică Lucian Foca. Șefului Direcției Operației din Statul Major General, domnul general de brigadă dr. Vasile Roman.
comandantului brigăzii 15 mecanizate Podunalt, domnul general de brigadă dr. Nicolae Tonu. Domnului general doctor în rezervă Dumitru Seserman. Comandantului bazei 3 logistică Zargidava, domnul colonel Ioan Lahman. Domnului colonel Petru Dumea. Domnului colonel Alexandru State. Domnului colonel în rezervă Viorel Buga. Preacucernicului părinte Dragoș Munteanu. Domnului director Victor Deleanu. Domnului Ciprian Ionuț Iacob. Domnului Petrică Căpraru. Domnului Gheorghe Front. De asemenea, comandantul Centrului 83 Mentenanță Est înmânează plachete și diplome de excelență următorilor militari din cadrul centrului. Domnului locotenent colonel inginer Călin Chiriac. Domnului locotenent colonel Eduard Lărgeanu. Domnului locotenent colonel Liviu Pilat. Domnului plutonier, ajutant principal, Sandu Moraru. Domnului maestru militar principal, Ionel Ciobanu. Doamnei plutonier, ajutant, Daniela Enea. Domnului maestru militar clasa a doua, Florin A. Constantinesei. Domnului caporal clasa a treia, Gheorghe Preutu. Și domnului caporal, clasa a treia, Mihai Ionuț Dulgheriu. Informație marș! Urmează defilarea efectivelor Centrului 83 Mentenanță Est.
doamnelor și domnilor, ceremonia militară dedicată înmânării drapelului de luptă și aniversării a 5 ani de la înființarea Centrului 83 Mentenanță Est s-a încheiat. Vă mulțumim pentru participare!